Bună ziua! La cererea unui vizitator de-al nostru de pe site, vom face astăzi o scurtă prezentare cum se aude HTC Diamond 2, cum se aude Nokia 5800 Express Music. Sincer să vă spun, nu cred că avea rost să facem această comparație, deoarece Nokia este un telefon dedicat muzicii, după cum știm, Express Music. HTC-ul este un telefon business, nu pune accent pe muzică. Dar haideți totuși să facem această probă. HTC-ul are un difuzor în lateral. Volumul este la maxim. După cum vedeți, se aude foarte încet. Dăm o pauză și veți vedea imediat și dumneavoastră cât de bine se aude Nokia. Nokia are tot un singur difuzor, dar se aude foarte clar și foarte tare. Deci diferența este ca de la cer la pământ, părerea mea. Nokia 5800 HTC Diamond 2. Pentru mai multe detalii vă așteptăm pe telefonul tău.eu.